Nu, că stau și singur. Mie îmi place să stau singur. Nu, da, se face... Asta singur și acasă și eu la fel. Păi să fie din buric. Ia uite, intru la după acolo. Stai să iei aer, să-ți aerisești Exact, puțin chiar. și plămânii, că vine țigara și... Vine ți-ia cărușa! și așa e nenorocit. Așa ai intrat în emisiune? De ce e supărată? Da, nu e în apele ei. Cine te-a supărat? Mai e vlagă? Să iei botoșei ceva. E că nu dorm noaptea. Să iasă acasă. Vreau să iasă afară. Să duc acasă. De nimeni? Asta a fost cu mantă, știi? De nimic cu nimeni. Ok, am ajuns și la mine mesajul tău. Zi repede, cine te supără, Mamă, dacă tu deja începe să mă părăsească. Oh, ha, ha. Cum așa ceva? Deja nu mai e... Că ți-a atins microfonul. Ai grijă să nu-ți atingi microfonul, Lilian. E un tip aici la sunet, să vezi când e vorba de oameni, nu poate să-i la așeze. Doru e la sunet? Cine? Doru? Nu știu. Vă mai aranjează la barile ăștia, nu? Pif. Bă, cum, știi cât de simpatic era Doru? Măi, știi simpatic era Doru? Trebuia să ducă la cineva de sex feminin să-i aranjeze, mamă, începea să tremure. Nu știa cum să nu atingă. Băi, era simpatic. Mamă, ce bine a fost mâncați așa. Uite, pot să-mi prind brățara așa. Sunt cam invidios pe deci... Mamă, și ce stare proastă am. Hai mă, Liliana, acum nu trebuie să ne transmite și nouă. Eu încerc să supraviețuiesc aici. Au fost 2 zile horror. N-ai fumat? Vreau să mă duc acasă. Deci am dormit 6 ore adunate nopțile astea. Vreau la mama mea. Dar ce aveți, mă, toți azi? Nu, suntem rus, mă. Eu sunt rus. Și am capul în partea a fost mult mai bine. Ia, Că gâtul mă mai un puțin. pumn de-al meu cât 3 degete de-ale tale. Voi nu vi se uscă gâtul alea? Trebuie să nu mai pot. N-ar rost să mai sare palma, nu? Și neoanele, trebuie să... Ce ai tu? Neoanele că erau era ca și cum... Mă crezi? Deci nu băteau alea direct în ochi. Ești bine acolo, sus. E mai cotit așa. La tine mai bine până în aia de la cameră, din camera cealaltă. Eu adorm cu neoanele aprinse. Poftim? Eu adorm înainte să stingă neoanele. Eu adorm primul din cameră. Și foarte tare. Deci cum te-ai așezat, nu ai treabă dată. Păi tu stai aici o viață înseamnă. Ce mai făcut? Scutură-te și... N-ai știut, uite, să-ți dea și cu mâna. Nu prea, e așa de înțelegi. Dacă n-ai făcut N-ai văzut că bita mea a plâns și nici nu... S-a uitat la mine că s-a uitat la mine să o consolez. și am avut și Hai eu să plecăm, ne plângem și noi, dracu, după aia mă se lasă. Hai, pupă-mă, pupă-mă tu, hai. Uite ce buze frumoase, albe, așa, de mult. Ia uite, ăsta, mă. Auzi, mă, ce e ăsta? Lui Ionci, ia ce buze frumoase ai, albe, așa, de mort. Vrea să treacă Liliana. Liliana, du-te și ia botoșei în picioare, nu mai sta desculță. Hai mă, că auzi că încep 20 de grade, să face căldură frumos. Burta la soare de toată ziua, e frumos. Stai mă că mă tot treci cam așa, mă. Facem 20 de grade, Așa vorbește, tu ești curat așa, ca care o om. să avem în grădină, să vezi cum se strică frumos. Tot. În casă să vezi cum o să ne coacem frumos. O să avem clătite la sub braț frumos. Mă, da, oamenii să nu știu, dar mă încurajează așa de 2 zile în continuu. Deci numai de-astea bune îmi dau, știi? Tu o să stai aici. Și asta e de rău sau de bine? E de bine că te-ai dus în America. Haide. Oh, cine a venit aici? Da, mă, a venit ea, mă, uite-mă. Ia, mă, ia Sexy mică și sexy și rea și tot. Haide, bă! Uite, vezi? Băi, vezi că te vede Natasha, mă. Haideți mă repede, haide. Nu s-a supărat, de ce? Că uite, a închis. Când văd una mai frumoasă, mi se bate cât o coasă, mă mai direct pe la mustață. Uite și tu mai în față. 3 minute de emisiune, 7 de pauză.
mai venit de la cumpărături? De ce nu au mai venit? Cine? Produsul de Stinge-mă, aprinde-mă, dar cum eram? Câte ceasul? De ce mi-ai zis? Eram și eu.